Salutare prieteni și bine ați revenit pe canalul Dulcinele, iar dacă este prima dată când mă vizitezi, salut, eu sunt Oana și acesta este canalul meu cu rețete de prăjituri și deserturi făcute în casă. Dacă îți place acest video, dă-mi un like și abonează-te pentru că în fiecare săptămână postez un dulcinel nou. Pentru că ne era poftă de plăcintă și am zis, n-am mai făcut de mult o plăcintă cu brânză, am zis că trebuie să încerc o plăcintă dobrogeană. Și pentru că nu sunt fan foi cumpărate, deși am mai postat rețete cu foi cumpărate, mi-am făcut singură foile, foarte simplu. Am luat foile de la rețeta de plăcintă cu mere și am făcut această plăcintă dobrogeană. Abia aștept să vă arăt cum se face, este foarte simplu și cu ingrediente foarte puține. Începem să pregătim foile. Așadar, am amestecat 300 de ml de apă călduță cu puțin zahăr, o lingură de zahăr și jumătate de linguriță de drojdie uscată. Dacă folosiți drojdie proaspătă, vă recomand nu mai mult de 10 grame de drojdie proaspătă. Le lăsăm 5 minute să se activeze un pic drojdia. Separat cernem 500 de grame de făină. Eu am folosit o făină cu destul de multă proteină, cam 13%. Era cantitatea de proteină la 100 de grame de făină. Am amestecat cu puțină sare și apoi am adăugat ingredientele lichide, adică apa în care am dizolvat zahăr și drojdie și am început să frământ un aluat un pic lipicios, da? Nu trebuie să adăugați foarte multă făină, trebuie să rezulte un aluat lipicios, vedeți? Sticky. Am transferat aluatul pe masa pudrată cu făină și l-am frământat 3-4 minute, nu mai mult de atât, sau până când aluatul devine destul de elastic și nu mai are această textură lipicioasă. Pentru că aluatul nostru are puțină drojdie, trebuie să-l lăsăm să se odihnească, minim 30 de minute. Îl punem într-un bol, îl acoperim și îl lăsăm deoparte. Între timp vom face umplutura de brânză. Am folosit 3 ouă medii și 130 de grame de zahăr. Am amestecat bine până când a început să topească zahărul. Nu trebuie mixat foarte puternic, doar până se începe să topească zahărul. Am adăugat brânză dulce. Eu v-aș recomanda să folosiți o brânză care are puțin zer sau dacă vedeți că are zer, lăsați un pic la scurs sau poate peste noapte lăsați în frigider la scurs brânza. E mult mai bine așa. Am folosit și extract de vanilie, dar se poate folosi lejer și zahăr vanilat sau orice esență vă place vouă. Și pe lângă asta am adăugat 300 de grame de telemea. Iarăși o recomandare, telemeaua nu trebuie să fie foarte sărată. Căutați la raionul de, nu știu, produse vărsate, nu? La toate brânzeturi vărsate, o telemea moale, puțin sărată. Da? Și trebuie să o sfărămițați, nu trebuie dată prin rozătoare sau ceva. Și bineînțeles stafide, ce înseamnă plăcintă de brânză fără stafide? Eu am folosit niște stafide imense, aurii, foarte gustoase. După ce au trecut 30-45 de minute, cam așa, scoatem aluatul din vas, cu mâinile un pic unse cu ulei, pentru că aluatul e destul de lipicios, am mai zis, și îl împărțim în 6 părți egale, cât puteți de egale, fie cu o racletă cum am eu, fie cu un cuțit uns și el cu un pic de ulei. Pe masa unsă cu ulei am întins cu un sucitor fiecare bucată de aluat, într-o formă oarecum ovală, să zicem. Am pus umplutură de brânză, nu știu, 4-5 linguri generoase de umplutură, poate chiar mai mult trebuie, da? Și am întins un pic cu lingura. Apoi, cealaltă jumătate de aluat am împăturit-o peste această umplutură și am încercat cât de cât să sigilez marginile, să-mi iasă umplutura în timpul coacerii. Am strâns plăcinta, vedeți, am creponat-o bine și am pus-o în tavă. Da? Trebuie să facem loc să intre în tavă 6 plăcințele de genul acesta. Vă mai arăt încă o dată. Întindem plăcinta, foaia de plăcintă, punem umplutură de brânză. Nu vă zgârciți, puneți destul de multă, pentru că dacă veți sigila marginile, nu va ieși afară. Și o strecurăm în tavă. Bun, pentru că e plăcintă dobrogeană, îi vom face și un dressing.
din iaurt și ou. Dacă vreți să mai puneți și aici arome sau, nu știu, coși de portocală sau coajă de lămâie, orice vă place vouă. Dacă vreți să adăugați zahăr, este fix alegerea voastră. Eu am lăsat așa, iaurt cu ou, am pus pe deasupra plăcintei înainte de a o băga la cuptor. Da? Întindeți bine pe toată suprafața și băgăm la cuptor timp de 40-45 de minute la 180 de grade fără ventilație. Așa arată proaspăt scoasă din cuptor, rumenă, aurie, foarte delicioasă. Am pudrat-o cu zahăr vanilat și am mâncat-o foarte rapid. Nu cred că a apucat să se răcească vreun pic. Plăcinta a fost foarte bună. Nu știu să vă spun ce gust sau cum ar fi textura a doua zi, pentru că n-a mai rămas. Sper să vă placă, sper să încercați rețeta și să-mi lăsați și mie un comentariu cum vi s-a părut. Vă mulțumesc mult că m-ați urmărit până la final. Ne auzim și pe rețelele de socializare. Mă găsiți pe Facebook ca Dulciuri ca la Oana acasă, pe Instagram ca și Oana Dulcinele și până la următorul dulcinel de aici, de pe canalul de YouTube. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc spor în toate. Pupici!